Hei! Eu sunt Delilah Iar eu sunt Mackenzie. și astăzi vom filma episodul 2 din roleplay-ul Zilele din viața noastră. Să începem! Încă o zi grea. Ce dimineață e? Acum trebuie să mă trezesc ca să merg la școală din nou! Mami, unde ești? În cameră! Aoleu, nu aici. Ce dorești, dulceața mea? Păi acum m-am trezit și cred că trebuie să-mi fac un duș. Vezi, put! Da, observ. Așa că du-te să faci un duș. Ce? Of, da, du-te și fă duș. Mă ajuți și tu, te rog frumos. Nu pot să te ajut. Trebuie să mă îmbrac și eu. Na, bine, mă duc să-mi fac duș singur. Dacă o să găsesc baia pe aici. Of, Doamne. Ok, acum trebuie să merg la baie să-mi fac duș. Naiba, știu unde este baia. Așa, nu aici. Aici este cinemaul lui mama. Am găsit baia. Așa, fac un duș rapid. Trebuie să mă îmbrac și eu. Trebuie să-l iau pe Perry, să-i dau de mâncare și să fac de mâncare. Ce greu este. Am să mă duc jos să-l pun pe Berry. De ce încă put? Hai, Berry, fă și tu un duș. Fac și eu duș. Ok, Berry. Hai să mergem să-ți dau de mâncare și să pregătești și mâncarea lui Mackenzie. Mackenzie, pune-te la masă, mâncarea este gata. Nu pot să ies pe ușă. Așa, acum trebuie să caut mâncare. Mănâncă, Mackenzie. Acum, mami. Oh, mami, ce bună e această gogoașă. Știu, este aceeași răgoasă ca ieri. Mackenzie, te-ai îmbrăcat? Nu, mami, mă duc acum. Hai, Mackenzie, ți-am cerut ceva, grăbește-te. Of, Doamne. Mackenzie asta niciodată nu ascultă, niciodată. Trebuie să mă îmbrac și eu. Să vedem în ce să mă îmbrac astăzi. Și sunt gata. Bun, mă duc să văd dacă Mackenzie este gata. Bă, dar nu știu să merg așa. Mackenzie! Bă, da. Ești gata? Da, mami. Haide atunci, că iar întârziam. Am pe care pe scări. Haide, Mackenzie, afară. Bun, deci Mackenzie, da. Să nu te mai iei de doamna, da? Da, bine. Altfel vei fi pedepsită. Haide, intră în școală. Ok. Te iubește, mami? Și eu. Bună ziua, dragi copii! Bună ziua. Se pare că Zane iar întârzie sau alți copii. Prima. Bună ziua. Bună ziua. Bună ziua, Zane, ai întârziat cu 3 minute. E, ghinion. Niciun ghinion, pune-te acolo. Sunt mult mai strictă decât doamna Miss Henry de română. Bun, copii. Bună dimineața. Melanie, ai întârziat. Da, doamna, mai pot să mai stau la ora? Normal că mai poți, ai întârziat doar cu 5 minute. Bine, mulțumesc mult. Deci, astăzi, copii, vom învăța adunări. Da? Bine, vreau să vină Melanie la tablă și să răspundă la
întrebarea asta. Scrie pe tablă cât dă. Melanie, este foarte ușor, trebuie să știi. Niciun. Melanie, Da? vino aici în față. Sigur. Am Pune-te, făcut corect, da? Sunt un exemplu pentru toți. Melanie, pune-te pe scaun. La birou pe scaun. Bine. Aici? Da. 1 plus 1, copii, este egal cu 2. Nu cu 11. Nu pui numerele. Le aduni. Cum să explic eu? Tu ai un măr și eu îți mai dau un măr. Câte ai, Melanie? 7! Melanie, tu ai un măr Da? și eu îți mai dau unul. 2 mere! Bun. Dacă tu ai 4 mere și eu îți mai dau încă 4 mere, câte ai? 8 mere! Foarte bine, deci cred că ai înțeles. Mackenzie, la tablă, te rog. Ok. Bun, Mackenzie, vreau să îmi faci problema asta. După cum vezi, 14 plus 14. 14 plus 3. Bravo, Mackenzie! Zane! Cine a râs așa? Cine ar fi acest eu? Am spus că Mackenzie. Melanie, nu mai urla. Zane, treci la tablă odată. Aoleu, femeie, gata, veniți. Vezi cum vorbești. Scrie pe tablă cât este 34 plus 5. Așteptăm, Zane. Este foarte ușor. Foarte bine, bun copii. Astăzi primiți temă, pagina 6, este prima pagină cu exerciții. Bun, puteți să vă duceți acasă. Mackenzie, tu rămâi. De ce să rămân, doamnă? Cum adică de ce să rămâi? Păi de ce? Mackenzie, am văzut că ai ascuns ceva în timpul orei, așa că, te rog frumos, spune unde ai ascuns. Nu spun. De ce? Debe. Niciun DB, spune fix acum. Am uitat. Mackenzie. Mackenzie, vino înapoi! Până nu-mi spui, nu pleci niciunde. Mackenzie, bagă-te în mașină. M-a sunat Miss Apple și mi-a spus că ai ascuns ceva. Ce ai ascuns și de ce? Nu e problema ta, nu e problema ta. Nu e problema ta. Mackenzie, spune-mi fix acum unde este, altfel te pedepsesc. Da, bine să mă pedepsești, nu-mi pasă. Bine, Mackenzie, știu că să stai foarte mult pe tabletă și pe telefon, așa că de astăzi înainte, până anul viitor, până în clasa, până când începem clasa 1-a, nu mai ai voie pe telefon și pe tabletă. Tu ai vrut-o, asta pățești. Du-te la culcare. Mackenzie, vino să mănânci. Stai pe loc, Mackenzie.
Mackenzie mănâncă și urmează-mă. Ok. Vino. Pentru că ai fost foarte rea, vei rămâne încuiat aici. Aici, mami, dar nu mă plictisesc aici. Asta se întâmplă. Bun, Mackenzie vei rămâne aici. Dar nu-mi place că spereți cu dinozauri. Asta se întâmplă când nu asculți. Acum culcă-te. Ce somn mie. Ce-ar fi să evadez aici? Să mă arunc de aici în piscină și să evadez. Da.